Da? Am pornit și filmăm, poate o pun, dacă iese bine filmarea, sper să iasă bine, o punem și pe grup, să vedem. Așa, bun. Și am zis că facem un exercițiu de viteză rapid, trebuie să facem perspectiva, dar din alt unghi. Ce fac? Știu acum foarte bine dimensiunile și tot ce trebuie, da? Sper că se înregistrează, da? Ok? Bun. Și mă apuc să-mi fac ce? Primul lucru. De data asta îmi duc diagonalele, pentru că vreau să-mi găsesc centrul geometric al obiectului, adică centrul de greutate, ca să știu unde privesc. Da? Privesc aici în mijlocul peretelui. Da? Bun. Ce am zis acum? Că nu mai privesc, nu o să mai privesc în direcția asta, ci o să privesc puțin mai de pe aici. Da? Și aici, oarecum, hai să privim mai așa, un pic. Să facem asta direcția de privire, da? Schimbăm puțin direcția de privire și mă așez tot cam la distanța asta de aici. Să zicem, uite, cam așa. Da, s-a schimbat puțin direcția de privire, dar așa. Acum, hai să iau, mi-ar trebui poate și un echer mai mic. Da, hai că îl punem și pe ăsta, mă descurc și pe ăsta. Și îmi trag prin punctul A, nu? O linie pe care o prelungesc. Da? Prin muchia cea mai apropiată de privitor, îmi trag o linie perpendiculară pe direcția de privire. Acum voi astea le știți, da? Mi-am pus privitorul, ăsta e privitorul, am și direcția de privire, dar mi-am stabilit și privitorul. Cum? L-am pus la ochi, dar îmi verific să văd cam ce unghi am eu. Vedeți că am un unghi chiar mai mare de 45 de grade, da? Pot să mă duc, uite, să fie fix 45 de grade. Uite, mă duc să fie fix 45 de grade. Vă spuneam că mie îmi plac perspectivele puțin mai dinamice, da? Așa. Și atunci eu, deși unghiul recomandat e de 37,5, eu în general fac perspectivele mai dinamice, da? Nu mi-a ieșit perfect. Hai să mă duc. Ok. E aproximativ 45 de grade, privitorul acolo, da? Ok? Deci privitorul e mai în spate. Hai că l-am pus mai în spate, toate că eu zic că mergea și mai în față. Adică să am unghiul chiar mai mare de 45 de grade. V-am spus, unghiul recomandat e de 37 de grade la manual. Dar eu acum l-am făcut aproximativ de 45 de grade, da? Se vede chestia asta. Bun. Și mi-am tras, am direcția de privire, privesc în centru de greutate, am planul de proiecție, da? Perpendicular prin punctul A pe direcția de privire și acum mă apuc să-mi desenez punctele de fugă. Hai să-mi stabilesc unde sunt punctele de fugă. Cum? Ducându-mă paralel la cât am început? Bine, se va vedea pe filmare, da? La fără un sfert. Gata. Au trecut 5 minute deja, să zicem, da? Bun. De aici mă duc așa. Mult a trecut. Ok. Și acum mă duc așa să-mi stabilesc unde sunt punctele de fugă. V-am spus, scopul e să fac într-o oră, maxim. Bine, eu ar trebui să fac mai repede. Voi ar trebui să faceți într-o oră. Și am un punct de fugă aici și un punct de fugă aici. Da? Am punctele de fugă. Sunt un pic cam la 45 de grade. O să fie cam un pic cam la 45 de grade. Că m-am pus, vedeți, direcția de privire e cam la 45 de grade. Ceea ce spuneam că în general e de nerecomandat. Sunt aproape de 45 de grade aici, uitați-vă. Da? Sunt... Bun, nu sunt... Dar nu e nimic. E ok, pentru că totuși fațada asta nu o să o văd la 45 de grade. Obiectul e mai lung. Față de centrul de greutate am 45 de grade. Bun. Și acum ce fac? Îmi trag niște linii verticale, da? Cum? Adică verticale, adică așa. Apropo de ce ai făcut tu ieri, Ștefan, când ai tras liniile astea, le-ai tras, da? Anapoda. Bun. Și îmi trag niște verticale aici, aici și aici, da? Așa. Bun. Vedeți, acum fațada asta va fi mai lungă, fațada asta va fi mai scurtă, da? Bineînțeles, îmi măsor pe verticală, știu că linia ochilor trebuie să fie la 1,80 m, cum îmi spune în temă.
dar sunt la scara 1 pe 200, deci 1,80 m la 200 înseamnă 9 mm, Raluca, da? 9 mm în jos și pe urmă cât am spus că e înălțimea total? 9 metri? 20? 9,20, da? Adică 4,6 cm aici, că sunt la scara 1 pe 20. Deci 4,6 vine aici. Ok. Să știți că aproape nici nu mai am nevoie neapărat de aceste lucruri. Mie îmi trebuie doar liniile alea. Îmi trebuie punctele de fugă. Așa. Dar le desenez și pe astea aici. Eu am nevoie de distanțele astea în plan. Cât sunt pe linia ochilor. Bun. Și mi-am făcut chestia asta, deci cam ăsta va fi volumul. Ok. Perfect. Atât am trebuit. Nu mai fac mare lucru. E ok. Mai verific încă o dată. Ăsta se proiectează aici. Aici e muchia verticală și ăsta se proiectează aici. Ok. Da. Bun. Acum. Deci am pe... Și acum trebuie să încadrez foarte bine desenul ăsta pe foaia asta. Da? Deci cât am pe înălțime? Am 4 metri. 4 metri 60. 9 metri 20, adică 4,6 cm în desen aici. De câte ori măresc? De 6 ori în primul. 5 sau 6 ori ca să-mi intre bine. Deci am 4,6 ori 6 egal 24 și cu 27,6, da? 27,6. Și foaia are 35. Bun. Acum, odată asta, deci pe înălțime măsor 20 și facem niște calcule întotdeauna. Deci 27,6 din 35 cât are foaia, rămân 7,4, da? 7,4 cm împărțit la 2, 3,7, da? 3,7 jos, 3,7 sus. Cam puțin. Ok, 3,7 jos, 3,7 sus. Facem așa mai mare? Ok. Cât am distanța între puncte? Verific și cât am distanța între punctele de fugă, aproximativ 15 cm, 15 ori 6, o să am între punctele de fugă 90 de cm. Merge, planșeta are 1,20 m, dar verific și chestia asta, da? Sau vreți să mărim de 5, să mărim doar de 5 ori? De 6? Ok, bine, de 6 ori. O să iasă cam mare din punctul meu de vedere, dar hai să facem de 6 ori dacă vreți. Bun, deci am spus 3,7 jos, am măsurat aici 3,7 jos, măsor 3,7 sus, 3,7 sus, pentru că am măsurat bine, 1, 2, 3,7 aici, ok? Îmi trag niște linii orizontale, deci ăsta va fi reperul, îmi trag aici un reper, așa. Fac ordine pe aici ca să nu mă încurce. Asta 3,7 jos, parcă aici era. Ok. Mi-am tras reperele astea. Acum, cât are construcția aici lățime? Cât are? Are 5,9, da? Deci desenul cât va fi de lat? 5,9 ori 6. 35,4, da? 6 ori 6, 36, minus 6 mm. Da? 35,4 am spus, da? 35,4 din foaia are 50 de centimetri. 50 de centimetri îmi rămân 14,6. 14. Nu-i foaia de 70, e de 50 foaia. E foaia mică. Da? Deci 14,6 înseamnă 7,3 stânga, 7,3 stânga, 7,3 dreapta, da? 7, și îl centrez perfect astfel, da? 7,3 și 7,3, da? 7,3, hai să măsor de la 10, 7,3. Cam astea ar fi limitele desenului meu, da? De aici și de aici. Așa. Bun, astea sunt limitele desenului meu. Acum, ce m-am mai uitat aici, cât am de la muchia asta din lateral până la muchia principală, am fix 1,5 cm, adică ori 6, 9 cm aici, nu? Nu, aici va fi muchia principală, da? Bun, deci am punctul de sus, punctul de jos. Pe muchia asta voi măsura totul, pentru că muchia asta se află în planul de proiecție. Acum trebuie să-mi găsesc punctele de fugă. Un punct este, să zic, puțin mai aproape. Ah, ce nasol e când nu se văd
dimensiunile pe aici. Aici am 4,4, 4,5, 4,4, hai facem 4,45 ori 6, că totul murim așa, 4, 6 ori 4, 24, 24 și cu 3, 27, 27 fără 3 mm, da? 27 fără 3 mm, 27 fără 3 mm, dăm asta așa. Dar hai să punem linia ochilor. Linia ochilor, cât o punem aici jos? La ce înălțime, Raluca? 9, 5,60. 9 mm ori 6, da? Că 9 mm am, adică așa. Bun, și pe linia ochilor de la muchea principală am spus că am 27 fără 3 mm. Aici e punctul de fugă. Ok. Să-mi aduci o pioneză, Ștefan. Așa, mulțumesc, mi-ai pregătit aici. Deci aici am o pioneză. Mai verific o dată, sper să fie de la... Sper că am măsurat. 20, am măsurat 4. Nu, atenție, de la muchea asta este, da? Nu de la muchea. De la muchea principală am 6. 6 ori 6, 36. Deci de la muchea principală am 36. Deci atenție, vedeți că mă mai pot păcăli și eu. Dacă nu sunt. De aia îmi verific. Da? Uneori stai puțin că adică mai procesez informația. Nu mai se întâmplă că pot să fac și eu erori. Bun, hai să măsurăm și în partea cealaltă. Pot să măsor de la muchea principală până la punctul de fugă. Am 8,8. 8,8. 48, 52,8. 52,8, da? 52,8 de aici, pe linia ochilor. Prelungesc linia ochilor pe masă și am zis 52,8. Da? Încă o dată verific. De la muchea principală am spus, nu? Am 8,8. 8,8, da. 8,8. Ok, bun, bine. Hai să pun și aici o pioneză, am spus. 50 și, încă o dată, 52,8 aici. Ok, bun. Gata. Cât a trecut? Aproape 13 minute, da? Cu toate calculele. Fac așa. De acum ar trebui să meargă oarecum mai repede, zic eu. Asta e, până îți stabilești un pic niște repere. Asta e volumul, da? Bun, linia ochilor. Înălțimile. Tot ce măsurăm pe înălțime, măsurăm aici. Cât am spus că avem aici? Avem 1,80 m, da? 5,6. 5,6 am spus? Aveam, am spus un... Trebuia 5,4, nu? Și am pus 5,6. Bun. Pot să o las așa sau pot să o corectez. Da, am greșit. Acum 2 mm nu se simt, da? Hai să o lăsăm așa. Hai să o lăsăm așa. Punem 5,4 cu... Că era 9, da, 54 și mai punem încă 54, 108, da? 108 mm. Așa. Aici ar fi linia de sus. Ok. Puteam să corectez, vă dați seama, da? Parcă nu merită. Parcă nu merită. Uneori și voi trebuie să știți când merită să faci o... Da, pentru ăștia 2 mm am greșit, ok, se întâmplă. Nu știu de ce am făcut eroarea asta. Ok. Și acum aici am spus că avem cât? 30 de centimetri, care e foarte important calculele astea pe care deja le-am făcut. 30 de centimetri planșeu, 2,30, iarăși 30, iar 2,30, iar 30 și încă 10 centimetri. Da? Dar mie îmi trebuie, de fapt, îmi trebuie întâi 30 de centimetri, adică 3 mm ori 3, 9 mm aici. 9, asta ar fi. Pe urmă am, deci 9, pe urmă pun 2,30, 2,30 ori 3 înseamnă 6,9, 2, 4, 6,9, pe urmă iarăși 9 mm, pe urmă iarăși 6,9, 2, 4, 6,9, pe urmă iarăși 9 mm și pe urmă încă 3 mm. E bine, perfect, gata, aici. Astea sunt nivelele. Deși nu le văd în interior, nu le văd, astea sunt nivelele planșeelor, da? Nu le văd, dar
poate că mă ajută. Ok. Hai să-mi desenez acum ce fac acum, mai departe. După ce mi-am făcut boxul și mi-am făcut chestia asta, mai importante sunt dimensiunile pe lungimea asta și pe lungimea asta. Ce fac? Știți metoda, v-am mai spus-o, îmi trag aici sus o linie, da? Îmi trag aici o linie orizontală prin punctul cel mai de sus, da? Și îmi măsor aici cât trebuie să am lungimea, cât era lungimea totală, 9,8, nu? Milimetri, 9,8, da? Dacă fac aici 9,8 ori 2, îmi iese aproape 20 și punctul de măsură ar fi pe aici. Nu, trebuie să-mi pun ori 3, ar fi mai bine să-mi fac ori 3. Da? Să-mi fac ori 3, tu vezi de acolo? Să-mi fac ori 3 ca să mă ducă punctul de măsură să fie mai în centrul imaginii, da? Deci ori 3 măsurăm pe linia asta. Deci, tot o să măsurăm pe linia asta ori 3. Deci, aici 9,8 ori 3 înseamnă 27 și cu 8 ori 3, 24, da? Aici ar fi, da? Lungimea totală și de aici mă duc către colțul ăsta, unesc punctul ăsta de aici cu colțul de aici și găsesc pe linia ochilor punctul de măsură, un punct de măsură oarecare, da? Și acum aici, pe linia asta, încep să măsor dimensiunile care erau, da? Și pe care iarăși le-am stabilit. Deci am spus că aici aveam 2 mm, ori 6 înseamnă 1 cm 20, pe urmă aveam 3,2 metri, adică 3,2 metri fac ori 3 acum, da? Adică aveam 1,6 acolo, sau 1,6 ori înseamnă ori 6, înseamnă 9,6, nu? Da? Pe urmă aveam 2 mm, pardon, adică încă 1,2. Pe urmă erau, cât erau? 5, bine, pot să și măsor, dar 5,6 era în interior, 5,60 m. 5,60 m înseamnă, aici mulțesc ori 3, da? Că iau metri am acum. 5, deci am 4 ori 3, 12, pe urmă am, deci eu am luat, nu, deci trebuie să fac 6 aici, scuze. Aici trebuie să fac 2 mm ori 3, 2 mm ori 3, 6, scuze, am greșit. 6, pe urmă 1,6 ori 3, 1,6 ori 3, 48, da? Deci semnele sunt astea. 48, pe urmă am iarăși 6 mm. Așa, pe urmă am zis 5,6, 5,6, adică aici este 2,8, 2,8 ori 3, 2,8 ori 3 înseamnă 8,4, 8,4, pe urmă am iarăși 6, da? Pe urmă iarăși am 4,8, 4,8, trebuie să-mi iasă în final cât, așa, 4,8, pe urmă iarăși 6, pe urmă ăsta era 8,4 și 6. Și mi-a ieșit, da? Așa. Și acum unesc punctele astea cu punctul de măsură. Și pun pur și simplu niște semne aici pe linia de sus. Da? Atât. Acum iarăși mi-am tras niște chestii în plus aici. Am făcut mai mult decât era necesar. Pentru că mi-am pus inclusiv grosimile de pereți, care nu se văd din exterior. Da? La fel cum mi-am pus și grosimile de planșeu, care iarăși nu prea se văd din exterior. Și pardon, scuze, asta altul.
Bun. Și atunci mi-am găsit aici niște repere. Și aici o să-mi trag stâlpul, da? Pe urmă am un reper aici. Mai am un reper aici. Și mai am un reper aici. Și mai am reperul final. Bun, astea sunt reperele. Acum, de aici, ok, o să-mi trag niște linii. Așa, și așa, aici e garajul ăsta, zona asta de garare, de parcare a mașinii. Hai să-mi trag, Ștefan, dăm și mie o linie din aia de 70 de centimetri, că asta e cam la limită, de 70, ia vezi dacă aia... Așa, hai să-mi fac și să măsor și pe partea aia. Da, aia e mai bună că... Așa, îmi trag și aici din spate o linie. Ok. Și acum ce trebuie să mai fac? Să măsor și pe partea asta. Cât aveam aici? Aveam 7,2, 3,6, da? Încă o dată, 3,6. 3,6 cât să măresc aici? De câte ori să măresc aici 3,6? Cred că tot de 3 ori sau de 4 ori. Da? De 3 sau de 4 ori. 3,6. Nu, de 3,6 de 3 ori măresc, da? Adică 10,8, da? 10,8. Deci asta e 3,6. Da. Bun, mi-am pus punctul ăsta de aici, da? Îl unesc colțul ăsta de aici cu colțul ăsta altul de aici, da? Mi-am găsit punctul de aici, ok? Și acum am măsor aici, tot ori 3, înmulțesc și aici, da? Deci am 2, deci pun 6. Pe urmă am 1,20 m, adică 6 mm, 6 mm ori 6 ori 6 ori 3, 18. Și pe urmă am încă 6 mm, de aici din față am 6 mm. Și în mod normal mai aveam 2,4 aici, 2,4 ori 6 înseamnă 6 și 2. Da, e foarte bine. Da. Bun. La fel, îmi trag de aici niște semne, îmi pun aici niște semne. E... Așa. Și acum îmi trag de aici o verticală, îmi trag de aici o verticală, linii de construcție, subțiri cu un creion HB lucrez deocamdată, ok. Fac și de aici, ok. De aici de jos am 90 de centimetri, 9 ori așa, adică am 90 de 4 mm jumate aici. 4 mm jumate însemnând ori 6 înseamnă 9, 3, 27. 27. Mă duc de aici către punctul de fugă. Asta mi se pare cam jos într-un fel aici. Și el pe urmă are 1,6 aici înălțime, adică 8 mm parcă fereastra asta, da, 8 mm. 8 ori 3, 24. Eu aș fi făcut-o 20, 8 ori 3, 8 ori 6 ori 48. Cam, cât am spus, 8. Ori 6, 48, 2, 4, 8. 48, da. Bun, aici, deci asta e fereastra. Da? Bun, gata, hai să încep să întăresc acum. Iau un 2B și încep și întăresc. Ce? Gata, păi fereastra asta am întărit-o. Acum deja ar trebui să înceapă, opa, am întărit ceva în plus, în sensul că aici va fi un perete, da? Muchia asta din față pot să o întăresc toată până sus. Muchia asta o întăresc de aici până aici, da? Acolo am întărit, asta o întăresc de aici până aici. Așa, asta nu o întăresc că va fi rotunjită. Asta de aici o întăresc de aici până sus, da? O întăresc pe asta de aici. Așa, o întăresc și pe asta de aici de sus. Da? O întăresc acum și pe asta de aici. O întăresc și pe asta de aici. Ok. Bun, am depășit puțin, nu contează. Asta pot să o întăresc de aici până acolo.
Da? Aici peretele ăsta era până la 1,80 m. Ok, deci asta o să întăresc, era bine. Așa, asta cam așa. Bun. Aici nu e muche. Aici o să facem așa, cam de pe aici, cam până pe aici. O să facem cumva să fie rotunjit, da? Și cam de pe aici. Facem un pic și la ochi anumite chestii, putem să le facem, da? Facem anumite, adică rotunjirea asta, de exemplu, da? Putem să facem un pic la ochi. Adică o să fac de aici o linie până aici și de aici, cam până pe aici, o linie. Urmă de aici fac o linie așa, văd eu până unde se duce în spate și da, ok, și asta de pe aici o trag cam așa, așa, și aici trebuie să fie puțin rotunjit, da? Așa de puțin că de-abia se vede și aici la fel. Deci aici o să fie un pic rotunjit, la fel și jos o să se simtă puțin că e rotunjit aici, așa. Linia asta de aici, așa, asta de aici să se ducă încolo și vedem că nu se duce prea mult de fapt, da? Asta în trasul cam lungă. Hai să întăresc și aici jos, dacă tot sunt. Fac asta, asta de aici până aici și asta de aici până acolo. Ok, întăresc asta de aici, așa. Aici o să văd până unde se întărește, dar nu, va fi acoperit aici o bună porțiune. Asta de aici, aici e peretele. Încep și întăresc bucata de aici, trag o linie jos și care duce și în interior, da? Duce până aici undeva. Ok? Și peretele se duce puțin mai jos. Vă spuneam că mai fac și la ochi. Peretele ăsta era în mod normal până la linia ochilor. Dacă nu puneam eu linia ochilor puțin mai sus, dar am pus-o un pic mai sus, ok. Nu contează. Acum 90 de centimetri, 90 de centimetri, adică 4,5 ori 3 înseamnă 13,5. Măsor de aici 13,5, 13,5. Mă duc de aici la punctul de măsură ăsta de aici, ca să-mi fac lățimea de scară. Lățimea de scară de 90 de centimetri aici. Am coborât, deci mi-am măsurat aici, coborât ăsta jos, aici, și de aici mă duc la punctul ăla de fugă ca să văd lățimea de cei 90 de centimetri de scară. Ok, deci până pe aici și aici mă ridic cu gardul ăsta și o să văd aici cum am linia asta, așa. Și atunci aici ștergem puțin, ștergem un pic, am depășit așa, ăsta nu se va vedea aici, așa. Cât timp o fi trecut? Am început la fără un sfert, da? Aoleu, asta iese cam lat aici, stâlpul ăsta. Iese cam lat, dar așa este. O să vedeți că îl pot păcăli puțin din condei, așa. Dar el iese destul de lat în desen. Deși el e pătrat în secțiune. Vine așa. Ăsta vine de aici așa. Cam așa se vede. Cam așa se vede. Și ăsta de aici, iarăși aici mai vine o linie puțin mai în spate, care vine să duce așa. Da? Bun. Așa, asta acum pot să o întăresc încă o dată. Asta de aici așa. Ok. Și trebuie să mai fac scara aici și cam atât. Din păcate mi-acoperă aici o bună porțiune de desen, adică exact zona aia de acolo, de pe colț, unde apare o muche. Asta trebuie să o fac mai frumos rotunjit, așa. E, vedeți că e destul de plată, elipsa asta, sfertul ăsta de elipsă, sfertul de cerc. Ați vede ca un sfert de elipsă. Bun, cam asta ar fi. Hai să facem și geamurile astea de aici de sus, că mai am două geamuri care sunt aliniate cu astea. Și măsor aici, deci 40 de centimetri, 40 de centimetri înseamnă, dacă nu era exact cât peretele ăsta. Deci măsor de aici, adică de la limita asta, aici ori 3 înseamnă 6 mm și de aici 6 mm. Astea pur și simplu mi-au niște dimensiuni pe care deja le-am lămurit, adică eu le-am lămurit și am încercat și pe voi să vi le
lămuriți. Aici am un punct acolo. De aici am un punct aici. Și acum ferestrele alea sunt de 1,60 m. 1,60 m ar însemna 1 mm acolo. 8 ori 3, 24 aici. 8 ori 3, 24. Țineți minte că pe linia asta mi-am înmulțit. Am făcut ori 3 totul, da? Deci aici pun 24 și 24. Mă duc către punctul de măsură. Îmi pun aici un semn. De aici 24. Îmi pun aici un semn. Și acum îmi cobor de aici și de aici două linii. Și de aici o linie. Și de aici o linie. Dar nu de acolo, ci de aici. Okay. Și gata, pot să întăresc. Ăsta este geamul. Sunt geamurile astea. Ceva apare, sper că n-am făcut vreo eroare. Ăsta de aici trebuie să fie aici. Așa, ăsta de aici până aici. Și ăsta de aici până aici. Și astea sunt și geamurile astea. Două de la scară, de undeva de la etajul 1. Sunt două geamuri. Așa. E și un sfert, deci deja am jumătate de oră. Jumătate de oră. Trebuie să fac fâșia aia de sus. Fâșia aia de sus are 60 de centimetri parcă, 3 mm, da? 3 mm și o punem la ce înălțime, tot așa o coborâm puțin de aici, să zicem cât o coborâm, 2 mm de sub tavan, 2 mm ori, adică 1 cm,2, dar să văd aici unde pot, 1,2 de aici, 1,2 de aici, de sub tavan, de sub tavan am aici 2 mm, 2 ori 6, așa, și pe urmă am 3 mm, 3 ori 6, 18 mm, 18 mm. Și mi-am tras reperul ăsta și reperul ăsta. Și acum îmi fac fereastra asta, îmi fac fereastra de aici, iau creionul 2B și care se duce până aici, e o fereastră lată, și pe urmă de aici până aici, până acolo, nu, asta se duce până aici, din câte am greșit puțin linia asta de aici, așa, și ăsta se duce până aici, așa, îmi trag liniile astea și linia asta de aici, îmi trag linia asta și linia asta de aici, da? Am făcut și geamurile astea. Scara mai trebuie să o fac. Pe urmă să fac detaliile, da? Adică să încep să... Așa. Hai să facem scara. Cum o facem? La ochi sau mai la ochi? Hai să facem la ochi, că nu are sens să mă apuc acum să fac... Uite, o fac și eu cam până pe aici. Da? Mă ridic, scara urcă 1,20 m, deci eu aici trebuie să măsor. Am zis 6 trepte de 20 de centimetri, da? 6 trepte de 20 de centimetri înseamnă 12 mm aici, fiecare 2 ori 6, nu, 1 ori 6, 1 ori 6, adică 6 mm fiecare treaptă. 6, 12, 6, 12, pardon, aici, 18, aici, 24 aici, 30, 36. Astea sunt reperele. Da? Mă duc cu treptele astea, le duc pe muchia asta. Le transfer aici, nu mai îmi trag decât liniile. Așa. Și pe urmă de aici mă transfer pe cealaltă direcție, da? Mă transfer așa. Aici le trag mai lungi, așa, ok. Până unde trebuie să ajung, aici îmi trag o verticală, aici sus ar trebui să ajung fix la vârful ăsta, aici îi pornește vârful de rampă, să-mi fac de aici, așa, ok, să-mi fac așa. O să mă duc puțin mai mult, o să mă ridic aici, să-mi fac aici, aici să va fi vârful de treaptă
și acolo va fi vârful de treaptă. Deci treptele mele vor fi astea. Și aici. Da? Și pe urmă trebuie să mai șterg pe aici, da? Linia asta de aici. Îmi trag așa. Fac până în stâlp aici. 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 Fac. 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 Bun. Din păcate nu se vede. Aici se mai vede asta. Asta. Cam așa. Și pe urmă asta de aici trebuie să se vadă aici. Și pe urmă să mă duc așa. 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 Și așa. Și acum teoretic trebuie să mă unesc cu vârful ăsta, cu vârful ăla. Și aici să mai vină o treaptă. Și aici să mai vină în jos un pic chestie. Până pe linia asta. Gata. Am asta. Bun. Și asta de aici de jos. Sper că n-am făcut-o prea lungă scara aia. Am făcut-o la ochi și poate că e un pic prea lungă. Dar din păcate oricum era acoperită de stâlp și de aia am preferat un pic să o văd mai bine. Că altfel era cam acoperită de stâlp. Bun, ce mai trebuie să mai fac? Geamul ăsta de aici de sus. Mă aduc și eu până, uite, exact până aici. Mai la ochi așa. Trebuie să aibă 90 de centimetri înălțime, adică 90 ori 3, 27 aici pe muchea principală, 27. Mă duc de aici, mă transfer pe muchea asta și de aici mă transfer către punctul de fugă și mi-am tras linia asta aici. Mai mult nu văd, atât. Așa, șterg linia asta de aici de pe tavan. O las pe asta. Și aici doar că o să fie tâmplăria puțin mai jos. E mai în spate. Bun. Am făcut și aici. Și acum facem aici. Rapid și mai am tâmplăriile astea de făcut. Aici să mă duc să fac un fel de fereastră, așa. Adică geamul să-l fac un pic mai în spate, pe mijlocul peretelui. La ochi, evident, că nu mai stau să fac. Așa. Așa. Acum îmi fac și tâmplăria, dacă tot e aici. Îmi fac și o tâmplărie. Așa. Și mai trag aici o linie. Să pară că are spațialitate. Tâmplăria asta. Așa. La fel aici o să fac o linie, da? Mă gândesc la asta că vine cam de pe aici până pe undeva pe aici, exact pe aici, și o să-mi trag de aici o diagonală cam de pe aici ca să-mi găsesc jumătatea până pe aici. Să mai pun un montant aici la mijloc. Așa. Și mai fac o diagonală, eventual. Și încă o diagonală. Și aici la fel încă o diagonală. Și încă o diagonală. Mai fac și aici un montant. Mai fac și aici un montant. Aici un pic. Fac și un glaf aici cu fereastră. Și aici o să fac un glaf cu fereastră. Dacă tot
vreau să pară mai realist, îl fac așa. La fel, acum mă duc de aici, mă duc așa, aici, mă duc așa. Așa, aici mai erau niște montanți. Pe unde erau acei montanți? Păi, parcă, hai să măsurăm aici. Cât am aici de la perete? Am 3,2. 3,2, adică este exact 3,2, exact aici, și aici. Da? Deci ăsta de aici o să-l trag mai așa puțin și pe urmă mă duc și le duc puțin mai în spate. Mai în spate și mă duc de aici așa. Facem aici. Așa. Și încă 3,2 de undeva de pe aici, adică 3,2 însemna 3 metri, 4,8, cam de pe aici, 4,8, cam pe aici. Ăsta l-am trasat către punctul de măsură, 4,8, cam pe aici. Și cam așa, le cobor pe ăsta și pe ăsta, le duc către interior. La fel îmi trag ăsta aici, fac așa. Am făcut și un pic ochiometric aici, evident că nu stai să calculezi toate lucrurile, toate liniuțele. Sper că am făcut cât de cât ok. Așa, îmi trag aici o linie, trag aici o linie. Așa, aici o linie, fac aici o linie. Fac aici o linie, ok. Și același lucru mai trebuie să-l fac și acolo. Bun, același reper îl am pe ăsta și pe ăsta, mai mic, îl cobor pe ăsta jos. Și le transfer în interior. Și de aici, aproximativ de la fereastra asta, îmi trag două repere, cam așa, le cobor în jos, le transfer de aici în interior, mai îmi trag o linie pe linia asta, așa, unde aici și aici, și îmi trag o linie aici. Trag o linie aici, îmi trag o linie cam pe aici, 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 cam pe aici și la fel încerc să-mi fac un fel de tâmplărie aici. Îmi trag aici o linie așa. Bun, am făcut și fereastra asta, gata. Construcția e gata. Ce mai îmi fac? Mai îmi fac aici sus, uite, un glaf. Bun, tot așa, un glaf sus la fereastra asta de aici. La atic, pardon.
Așa, și aici la fereastra asta îi fac un glaf aici, un glaf aici. Și mai trag o linie de desubt. Da? Bun. Mai fac aici un trotuar, o stradă, o ceva, o bordură. Așa. Pun un omuleț. Puțin mai jos, că linia ochilor am pus-o cam sus. Și atunci pun aici un omuleț cu linia ochilor, cu capul puțin mai jos decât linia ochilor. Acolo, pe acolo. Puțin. Și mai pun, hai că punem 2 aici, uite, să plimbă. Merg pe aici pe trotuar. Așa. Și mai pun unul aici sus, puțin mai sus. În spatele parapetului de aici. Așa. Și mai am aici la balcon, dar nu mai. Atât. Bun. Un pic de anturaj. Aici anturajul, vă spuneam, trebuie să descrească puțin de pe margine, cam așa. Poate îl facem puțin și pe aici, așa, să se vadă, cam așa. Și de aici la fel să-l facem cumva să crească. Așa, de pe aici. Așa. Toate că pe acolo era parcă o clădire, ceva. Închidem pe aici perspectiva. Atragem eventual o linie pe aici, pe undeva. Aproximativ. Așa. Și aici, la fel, putem avea și pe aici. O grădină în spate acolo. Bun. Și cât mi-a luat? 45 de minute, 50 de minute. Da? Asta trebuie să fie. Mai am valorarea 10 minute, că nu trebuie să valorez acum super realist. Un pic de fundal și planurile, să se simtă planurile. Da? Bun.